Deșteptare, deșteptare, se aude tot mai tare. O popor de legământ, botezat cu Duhul Sfânt, vine mirele curând. O popor de legământ, botezat cu Duhul Sfânt, vine mirele curând. Scoală-te, popor iubit, botezat cu Duhul Sfânt, nu mai sta în nepăsare, că-i vremea de deșteptare, în curând mirele apare. Nu mai sta în nepăsare, că-i vremea de deșteptare, în curând mirele apare. Pașii lui se aud mai clar, nu pierde vremea în zadar. O popor descumpărat, vine ale tău împărat, să vadă ce ai lucrat. O popor răscumpărat, vine ale tău împărat, să vadă ce ai lucrat. Ce vei face, ce vei spune, când te va chema pe nume, și de el vei fi întrebat, ce-ai făcut cu al tău talant? Ai lucrat sau l-ai îngropat? Și de el vei fi întrebat, ce-ai făcut cu al tău talant? Ai lucrat sau l-ai îngropat? Ce-ai să faci, popor iubit, dacă nu ești pregătit? În ziua aceea mare, ce vei face atunci oare? Azi îți spun o întrebare. Iar în ziua aceea mare, ce vei face atunci oare? Azi îți spun o întrebare. Fra surore, să ne trezim, de a să ne pocăim, lepădând tot ce e
a venit cu răsplata, Domnul Iisus să fii gata.